Bună! Ia să vedem. Cum este? Sunteți acolo? Sunt cam culcată. Scuze, termin ajustarea și totuși nu-mi place. Așa. Bună, fetelor! Haideți să începem programul nostru de astăzi seară. Nu avem nevoie de salteluță, de un spațiu care să ne oferă libertate de mișcare. Și să începem. Venim la marginea saltelei, apropiem picioarele, inspirăm, deschidem pieptul, sus brațele, apropii palmele, cobor palmele în dreptul inimii și expir. Inspir. Și expir. Inspir sus, apropii palmele, cobor palmele în dreptul inimii și expir. Ieșesc un pic înapoi ca să mă vedeți. Inspir, împing bazinul în față și expir, cobor trunchiul paralel cu solul, împing bazinul în spate, încerc să mențin picioarele drepte fără să flexez genunchii, cobor și expir. Inspir la jumătate, îndrept spatele, îndrept coloana, mențin bazinul împins în spate. Corpul meu are forma cifrei 7. Împing bazinul în spate, împing călcâiele în saltea și trag vârfurile. Prind vârfurile, strâng abdomenul, cobor abdomenul pe coapse, relaxez umerii și expir. Inspir la jumătate, prind coatele, așez palmele deasupra coatelor și expir, împing coatele către saltea. Împing, inspir și expir aici cu fiecare respirație, încerc să cobor mai jos. Și inspir, mă ridic, rotez ușor umerii, stânga-dreapta, eliberez brațele, așez vârful degetelor pe saltea, strâng abdomenul și expir, mă ridic la jumătate, inspir, flexez piciorul stâng, desprind brațul drept de pe saltea, deschid umerii, privirea sus, peste umăr. Mențin. Și revin. Inspir la jumătate și expir. Inspir, flexez piciorul drept, așez palma dreaptă pe saltea, deschid umerii, desprind brațul stâng, mențin întinderea, privirea sus peste umărul stâng. Și revenim. Și acum încrucișez picioarele, aduc piciorul stâng în fața piciorului drept,
Inspir la jumătate, mențin spatele drept și expir. Aduc fruntea pe genunchi, strâng abdomenul, simt întinderea și revin. Inspirăm și revenim. Aduc celălalt picior peste piciorul stâng, strâng abdomenul și revin. Și din nou. Flexez genunchii. Inspir. Și expir. Pășesc ușor în lateral. Deschid pieptul. Inspir aici. Cobor palma pe coaxă. Și expir. Și revin. Inspir la mijloc. Expir. Și revenim. Inspir, brațele sus, încrucișez degetele, întorc palmele către tavan. Inspir, expiră. Și revenim la mijloc. Inspir. Și expir. Foarte. Rotez ușor. Capul 2, 3, 4 și schimb. 2, 3. Foarte bine. Inspir sus, brațele deschid. Strâng. Inspir și expir. 3, 4 și ultima 5. Pășesc din nou la marginea saltelei. De asta dată apropii tălpile, lipesc degetele, împing bazinul în față, deschid pieptul, inspir, lipesc palmele, împing bazinul în față și cobor, mențin spatele drept, palmele pe saltea, expir. Inspir la jumătate, ridic piciorul drept, pășesc larg în spate, palmele pe saltea, desprind celălalt picior, mă împing ușor pe vârfuri în față și pentru prima coborâre, cobor genunchii, trag coatele pe lângă corp, cobor pieptul, bărbia, după care întind. Inspir și expiră. Ridic celălalt picior sus, flexez, pășesc larg în față, aduc și celălalt picior în față, inspirăm și expirăm. Și repetăm. Inspir. Expir. Inspir la jumătate, pășesc larg în spate, duc și celălalt picior în spate și acum trag de călcâie în față, mă împing pe vârfuri, trag coatele pe lângă corp, chaturanga, upward dog. Inspir aici,
expir, downward dog. Sus piciorul stâng, flexez, pășesc larg în față, aduc și celălalt picior, inspir și expir. Și încă o dată, haideți. Inspirăm sus, expirăm, aduc palmele pe sartea, expir, strâng abdomenul, inspir la jumătate, flexez ușor genunchiul, sprijin pe palme, chaturanga. Și acum flexez ușor genunchii. Inspirăm, expirăm. Inspir la jumătate, așez palmele pe sartea, flexez ușor genunchii, planșă. Upward dog, inspir. Downward dog, expir. Flexez ușor genunchii și îmi las greutatea pe palme. Expirăm. Haideți, încă una. Inspirăm. Expirăm. Inspir la jumătate, cobor palmele pe sartea, flexez genunchii, sprijin pe palme, planșă. Expir aici, flexez ușor genunchii. Foarte. Pășesc ușor în lateral. Depărtez picioarele. Aliniez degetul mic cu călcâiul. Și inspirăm. Expirăm. Prind gleznele. Strâng abdomenul. Și revin la jumătate, inspir, duc brațul drept pe glezna stângă, brațul celălalt la spate și privesc ușor peste umăr. Și revin. Schimbăm brațul. Și revin. Îndrept vârfurile către exterior și cobor în start, poz și mențin. Inspir și expir. Cobor. 2. 3, 4 și ultima, 5 și cobor și mențin, 5, 4, 3, 2, 1. Deschid pieptul, cobor trunchiul paralel cu solul. Și acum
acum rotesc vârful și trec în pandan. Rotesc ușor vârful, cobor călcâiul pe sol și mă ridic în vărier. Inspir aici, arcuiesc spatele. Și revin, expir, așez palmele pe saltea, trag ușor vârful înapoi, întind piciorul, aliniez coapsele, întind coapsa dreaptă în față și pe cea stângă în spate și mențin întinderea. Încerc să aduc nasul pe aceeași linie cu genunchiul și să strâng abdomenul. Mențin întinderea, desprind brațele, prind brațele la spate și mențin. Flexez ușor piciorul și revin. Deschid pieptul, rotesc, deschid umerii și trec în warrior. Nu las genunchiul să vină în interior, aliniez și mențin. Inspir, cobor palma pe saltea și expir privirea sus. Revin. Inspir, reverse warrior, expir. Și revenim. Inspirăm, coborâm palma pe saltea. Prind brațele la spate. Mențin. Cobor palmele pe saltea și acum rotez ușor, desprind călcâiul, duc umărul în interiorul articulației genunchiului, flexez brațele și mențin. Și revin. Relaxez. Cealaltă. Table dog, downward facing dog. Și mă ridic ușor pe vârfuri, aduc genunchii pe abdomen. 1, 2, 3, 4 și ultima 5. Sus piciorul stâng, flexez, pășesc larg în față și mă ridic warrior 1, warrior 2, întind. Micșorez ușor distanța, aliniez călcâiele, cobor în stan. Și inspirăm, expirăm. Inspir. 2. 3. 4. Și ultima 5. Foarte bine, deschid pieptul, cobor trunchiul paralel cu solul.
trec în fandare, rotesc ușor călcâiul și trec în warrior. Inspir, arcuiesc spatele și expir, cobor palmele pe saltea, trag ușor piciorul din față mai înapoi, aliniez și trec în piramidă. Șoldul ăsta îl împing în spate, șoldul din față, îl rotesc, îl împing ușor în spate, pe celălalt îl trag în față. Inspir și cobor. Expir, mențin picioarele întinse, împing bazinul în spate, mențin întinderea. Foarte bine, după ce te obișnuiești cu întinderea, prinzi brațele la spate și tragi de brațe. Flexezi ușor piciorul. Și revii. Inspir. Deschid pieptul. Rotesc ușor vârful în față. Aliniez și trec în warrior. Nu las genunchiul să vină în față. Și mențin. Cobor palma pe sol, privirea sus. Și revin. Inspir și expir. Și revenim. Inspir, cobor palma pe sol, privirea sus, coaxa paralelă cu solul, genunchiul nu-l las să plece, celălalt picior întins. Prind brațele și mențin. 3, 2, 1. Foarte bine. Și acum așez palmele pe saltea și trec în fandare înaltă. Celălalt braț merge pe sub articulația genunchiului, umărul coboară sub articulația genunchiului. Flexez brațele. Întind și desprind. Și reveni. Inspirăm și expirăm. Relaxăm și ne pregătim să repetăm întreaga secvență. Downward dog. Desprind călcâiele, mă ridic pe vârfuri, flexez genunchii și întind 1, 2, 3, 4 și ultima 5. Sus piciorul drept, flexez și pășesc larg în față. Inspir și expir. Pășesc în lateral. Rotesc vârfurile către exterior și revin în stare. Și de asta dată, când împing, desprind călcâiele. 1, 2,
3, 4, 5 și revin, deschid pieptul, trunchiul paralel cu solul, extind celălalt picior, trec în fandare, pieptul deschis, mă împing în călcâi, cobor și celălalt călcâi pe sol și trec în mări. Inspir și expir, arcuiesc spatele, expir, aduc palmele pe saltea și în același timp mut piciorul puțin mai în spate și extind. Îndrept vârful ușor în diagonală, inspir, strâng abdomenul, împing, aliniez șoldurile. Mențin. Inspir, duc brațele mai în spate și mențin întinderea. Întorc palmele cu vârful degetelor către perete. Mențin. Și flexez. Inspirăm. Deschid. Expir. Mențin warrior. Coapsele deschise, cobor mai jos. Inspir. Expir. Palma pe saltea, aliniată cu gamba. Umerii aliniați, pieptul deschis, privirea sus. Și revenim. Inspir. Și expir. Și revenim. Deschid pieptul. Prind degetele, încrucișez degetele. Întorc palmele către tavan. Inspir și cobor. Fu. Și expir. Prind brațele. Și revenim. Fandar. Acum, duc umărul în interiorul articulației, așez umărul sub genunchi, flexez brațele, împing ușor în față, și revenim. Expir, relaxez. Revin în downward dog. Sus piciorul stâng, flexez. Pășesc larg în față. Inspir, mă ridic. Și revin. Întind, micșorez ușor distanța, vârfurile în exterior, stau. Și mențin, 5, 4, 3, 2, 1, cobor trunchiul paralel cu solul, 5, 4, 3, 2, 1 și trec în față. Warrior one. Reverse warrior. Expir. Așez degetele pe saltea și trag ușor piciorul înapoi, aliniez șoldurile, trec în piramidă. Strâng abdomenul.
Și rotez, împing bazinul în spate. Mențin, mă obișnuiesc cu întinderea. Inspir și expir și strâng mai mult. Aduc genunchiul pe tibie, nasul pe tibie și mențin. Și flexez. Și trec ulierul pe celălalt picior. Deschid pieptul cu ulierul. Aliniez privirea în față. Cobor palma pe saltea, privirea sus. Pieptul deschis. Aliniez. Revin. Inspir. Reverse. Și revenim cu ulierul. Inspir prin brațele, încrucișez degetele și expir. Eliberez brațele, prin brațele prin interior și mențin. Eliberez, rotez vârful, trec în fandare, desprind brațul, duc umărul sub articulația genunchiului și desprind. Execut o mișcare de balans. Întind piciorul și trec greutatea pe braț. Și revenim. Ceară. Relaxez. Inspir, expir. Mă ridic, trag vârfurile și ne ridicăm. Inspirăm și expirăm. Foarte bine, beți apă, sunteți acolo, sunteți bine. Salteam că am fugit și revenim. Picioarele apropiate, ușor apropiate. Inspir, cobor. O să mă întorc așa să mă puteți vedea. Deci, cobor bazinul în spate, umerii contrabalansează. Lipesc palmele în dreptul inimii. Mențin. Rotez umerii și cu cotul. Împing genunchiul. Privesc sus peste umăr. Mențin răsucirea. Și revin. Inspirăm și expirăm. Inspir, cobor. Expir, lipesc palmele. Inspir și rotez. Expir. Mențin. Revin la jumătate, palmele pe saltea și cobor încet. Întind picioarele, scutur ușor, îndrept coloana, întind ușor vârfurile, 2, 3, 4, 5, foarte bine. Flexez ușor piciorul drept. Inspir sus și expir.
și revenim. Inspirăm, rotim umerii, deschidem, sus celălalt braț, flexez și împing genunchiul. Mențin răsucirea. Prind vârful și extind. Prind marginea externă a tălpii cu brațul opus, deschid pieptul. Mențin răsucirea. Privirea peste umăr. Și revenim. Flexez piciorul, așez talpa pe coapsă în Half Lotus. Inspir, spatele drept și cobor. Ușor mențin coloana dreaptă. Cobor. Foarte. Și revin, inspir, flexez celălalt picior. Prind vârful și extind. Eliberez și mențin. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cobor, duc palmele în spatele meu și mă mut mai în față pe salteluță. Cobor umerii pe saltea. Desprind bazinul și mențin. 4, 3, 2, 1. Foarte bine. Revin și mă pregătesc să mă ridic în lumânare. Flexez. Cobor ușor în plug. Și rulez ușor. Revin. Flexez piciorul. Aduc piciorul pe sol, palmele în spatele meu cu vârful degetelor către mine, desprind bazinul. Mențin 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foarte. Și revenim. Întind celălalt picior. Flexez piciorul stâng. Inspir sus și cobor, prind vârful, spatele drept și cobor cât mai aproape. Încerc să mențin coapsa lipită de saltea. Și revenim. Inspirăm, rotim umerii, așez palma stângă pe sol, flexez brațul și împing cu cotul coapsa. Mențin întinderea. Și revenim. Inspir. Desprind vârful, prind talpa și extind.
puțin și cu fiecare respirație atrag puțin mai mult. Măresc ușor presiunea. Flexez piciorul. Așez talpa pe coapsă în Half Lotus. Flexez celălalt picior. Desprind vârful. Prind talpa. Și extind. Am un muscul care mă nebunește. Mențin întinderea. Mă folosesc de abdomen să eliberez piciorul și să mențin poziția 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foarte. Împing ușor bazinul în față și cobor umerii pe saltea. Desprind bazinul și mențin 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cobor bazinul și mă pregătesc să mă ridic în lumânare. Haideți! Mă ajut de palme, dacă e nevoie, după care cobor. Și cobor ușor în plug. Lent. Eliberez brațele, rulez și mă ridic. Duc palmele în spatele meu cu vârful degetelor către mine, mă împing în călcâi și mă ridic și mențin 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și revenim. Relaxez. Scutur ușor picioarele. Ei, s-a terminat telefonul, nu mai are muzică. Așa. Flexez ambele picioare. Prind coapsele pe interior. Strâng abdomenul, aduc genunchii cât mai aproape de piept și desprind vârfurile de pe sol. Inspir, extind. Mențin. Strânge abdomenul. 4, 3, 2, 1 și relaxez și desprind brațele, eliberez picioarele și mențin. Trag umerii înapoi. Și încă o dată. Și mențin. 5, 4, 3, 2, 1. Deschid pieptul. Revin. Și revenim. Trecem în butterfly. Pulsăm 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 și mențin genunchii cât mai apropiați de sol. Mențin. Duc palmele la spate și cobor.
Și revenim. Prin vârfurile și extind. Mențin pieptul deschis, abdomenul încordat, spatele drept, deschid coapsele. Revenim. Și din nou prind vârful degetelor sau prind cu două degete printre degetele mari de la picioare și deschid. Mențin abdomenul încordat, spatele drept, pieptul deschis. 4, 5, 6, 7, 8. Și revenim butterfly. Deschid coapsele. Inspir sus, duc brațele la spate și bor, expir. Și revenim. Inspirăm, prindem vârful și expirăm. Și revin. Flexez piciorul, așez palma pe sol, prind vârful, extind și schimb. Deschid coapsele, inspir, prind brațele la spate, deschid pieptul și cobor, expir. Și revenim. Inspirăm și prind vârful, duc celălalt braț pe deasupra, umerii deschiși, expir. Și revenim. Flexez piciorul, duc palma în interior, prind vârful și extind. Și revenim. Așez talpa pe coapsa, talpa dreaptă pe coapsa stângă, trec în lotus, deschid pieptul, inspir și trec în boat pose și mențin. 5, 6, 7, 8 și acum o să mă întorc ca să mă puteți vedea și cobor, rulez ușor și mă pregătesc să mă ridic din lotus în gumă. Și cobor în plug. Rulez ușor și mă ridic. Schimb. Deci am avut talpa dreaptă pe coapsa stângă. Acum așez talpa stângă. Deci am zis așa. Împing ușor coapsa, desenez un arc de cerc și același lucru fac când așez coapsa, talpa pe coapsă. Celălalt picior flexează și îl așez deasupra. Mențin abdomenul. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foarte bine. Rulez ușor și ne pregătim să ne ridicăm.
și coborâm în grup. Mențin, relaxez și rulez. Foarte bine. Scutur ușor coapsele și flexez piciorul drept, duc piciorul stâng în spate și trec în pigeon pose, trag ușor tapa, dacă mi este comod și deschid, aliniez gamba cu marginea saltelei. Mențin întinderea, umerii aliniați și cobor, presez ușor, întind brațele, rulez ușor umerii, inspir, expir. Și revin. Și acum, dacă pot, cobor pe umărul opus, ridic brațul sus umărul. Întind foarte bine coapsa. Și revenim. Flexez piciorul din spate, prind vârful și mențin. Și revenim. Schimbăm. Aduc cealaltă gambă paralelă cu marginea saltelei. Piciorul din spate întins. Deschid pieptul, arcuiesc spatele, mențin întinderea și relaxez, presez. Mențin. Inspirăm, expirăm. Mă bucur de întindere. Las toată încordarea să se scurgă. Sunt atentă doar la propriul meu corp și la senzațiile pe care le simt. Foarte bine. Și acum, doar dacă pot, cobor umărul opus pe saltea și mă bucur de o întindere mai profundă. Mențin întinderea, inspir, expir. Sunt atentă la senzațiile pe care mi le creează această întindere. Las toată încordarea zilei să plece. Foarte bine. Și mă ridic. Pot să duc ușor călcâiul în interior, să flexez piciorul și prind vârful și în același timp nu mai rămân aici, ci trag de umăr în spate. Așa. Dacă nu ți este comod, rămâi aici. Da? Cu umerii paralel cu coapsele. Dacă vrei o întindere mai profundă. Ne așezăm în mijlocul saltelei. Inspirăm pe nas. Expirăm. Inspir și expir. Presez ușor păltia în piept.
și vă mulțumesc. Și sper că dacă lucrurile merg bine, voi fi și lui tot aici.